Salutare, dragi prieteni! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului a analizat consecințele atacurilor ucrainene asupra depozitelor de muniții din Rusia, forțele armate ale Ucrainei au doborât un elicopter rusesc Mi-8 în regiunea Harkiv, Serviciul de Informații Militare ucrainene GUR și-a arătat arma secretă pe care o folosește pentru a lovi Rusia. Potrivit experților Institutului pentru Studiul Războiului, loviturile ucrainene asupra obiectelor de pe teritoriul Rusiei, mai precis asupra obiectivelor de pe teritoriul Rusiei, pot afecta operațiunile ofensive pe întreg teritoriul ostilităților din Ucraina. Pe 9 și pe 10 octombrie, forțele ucrainene au lovit baza de depozitare a dronelor Shahed de pe teritoriul Krasnodar și un depozit de muniții din Adăgea pe care vi l-am prezentat ieri. Forțele ruse se bazează pe dronele Shahed pentru a lansa lovituri împotriva așezărilor și orașelor ucrainene din linia frontului și din spatele frontului și cheltuiesc aproximativ 10.000 de proiectile de artilerie pe zi asupra pozițiilor ucrainene avansate. Analiza amintește că în septembrie 2024, trupele ucrainene au lovit depozitele de muniții Oktyabrsky din Toropeț, din regiunea Tver, și Tihoretsk din regiunea Krasnodar, iar pe 8 octombrie, baza de stocare a rachetelor și a muniției rusești din regiunea Karachev-Briansk, care a dus la distrugerea a 10 de clădiri de depozitare a muniției, vagoane de cale ferată și, probabil, o cantitate semnificativă de muniții, rachete și drone. Analiștii subliniază încă o dată că ridicarea la timp a restricțiilor privind utilizarea sistemelor occidentale și dezvoltarea în continuare a potențialului propriu al Ucrainei pentru lovituri la distanță, la mare distanță, pe teritoriul Federației Ruse, ar putea permite forțelor ucrainene să folosească în mod eficient astfel de vulnerabilități rusești, înainte ca Rusia să aplice contramăsuri. Ziua 961 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 11 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 666.340 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1140 de militari, 8 tancuri, 35 de vehicule blindate de luptă, 59 de sisteme de artilerie, 4 lansatoare de rachete, 3 sisteme antiaeriene și un elicopter. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Pierderile rușilor în direcția Harkiv s-a ridicat la 63 de militari uciși și răniți, 3 sisteme de artilerie distruse, 2 vehicule de luptă blindate, un elicopter Mi-8 despre care vă spuneam și 14 drone. Trecuse ceva vreme de când ucrainenii nu mai doborâseră elicoptere. Iată, o fac din nou. Soldații ucraineni au avariat și 3 sisteme de artilerie, 4 mașini și 2 unități de echipamente speciale. Aceștia sunt soldații brigăzii 3 de asalt separate și cei ai regimentului 414, separat de sisteme aviație fără pilot ale forțelor armate ale Ucrainei, care distrug efectiv inamicul și îi provoacă pierderi ireparabile de forță combativă și echipament și au fost recunoscuți pentru munca lor combativă, eficientă și profesionistă. Departamentul Principal de Informații al Ministerului Apărării al Ucrainei a deschis ușor vălul secretului cu privire la ceea ce a folosit Ucraina pentru a efectua ultimele lovituri de succes pe teritoriul Federației Ruse. Videoclipul relevant a fost lansat de către Guvernul statului pe 10 octombrie, adică ieri. Acesta arată decolarea unei drone negre.
Și apoi sunt fotografii cu incendii și detonări secundare de ținte în Rusia. Înregistrări unice ale recentelor operațiuni de succes îndreptate împotriva invadatorilor ruși. Lupta continuă, a comentat videoclipul lansat de către cei de la GUR. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.